Cum se făcea îngrădirea de erezie în vremea Sfinților Părinți, partea a patra, Sfinții din perioada Iconomahiei. Acum ne vom ocupa de perioada Iconomahiei ca să arătăm că și părinții în acea vreme a fost în acord cu tradiția delimitării. Mulți sfinți ai vremii s-au separat și au luptat împotriva ereziei. Poporul s-a răzvrătit, mai ales femeile, și le-a izgonit din biserică pe primul patriarh, iconomah Anastasie. Conviosul Ștefan cel Nou, lauda mărturisitorilor ca stareț, n-a sunat hotărârile sinodului iconoclast de la Ieria. Atunci, când i-a trimis și le-au adus la mănăstire, ce i-a și izgonit ca eretici, fără să primească măcar darurile și proviziile oferite de împărat. Chiar a spus că nu e cu putință să guste din cele pe care le-au dus ereticii. Este subliniat că întreaga luptă a mărturisitorilor din perioada Iconomahiei a fost dusă fără ca erezia să fie în prealabil vădită, ci dimpotrivă întărită de sinodul de la Ieria, la care au luat parte 348 de episcopi. Delimitarea sfinților din perioada întâi a Iconomahiei este deosebit de grăitoare pentru zilele noastre și a fost fără îndoială cauza convocării sinodului șaptelea ecumenic, care a restabilit temporar credința ortodoxă. În perioada de după sinodul al șaptelea ecumenic îl avem în ce privește pe împărați, pe iconomahul moderat Nichifor, 811, și pe iconomahii Leon al V-lea, armeanul Mihai al II-lea, Îngavul și Teofil, 824-842. În vremea ultimilor trei împărați, adică într-o perioadă 30 de ani, au fost și patriarhi iconomahi Teodot I, Antonie I și Ioan al VII-lea. În această perioadă a doua a Iconomahiei, în care erezia fusese deja condamnată, s-a întrunit un al doilea sinod în iconoclast în anul 815, care a anulat sinodul al VII-lea ecumenic, a reabilitat sinodul de la Ieria și cu ajutorul stăpânirii politice a impus iarăși Iconomahia. Sfinții care s-au opus ereziei și s-au delimitat bisericește de patriarhii și episcopul iconoclaști au fost Sfântul Teofilact, episcopul Nicomidiei, prăznuit la 8 martie, Sfântul Mihail, episcopul Sinuadrilor, 23 mai, Sfântul Emilian, episcopul Chizicului, 8 august, Sfântul Eftimie, episcopul Sardelor, 26 decembrie, Cuviosul Teofan, starețul mănăstirii Megas, Agros, 12 martie, Cuviosul Ștefan, starețul mănăstirii Triglia, 26 martie, Cuvintul Macarie, starețul mănăstirii Pelechiti, 1 aprilie, Cuviosul Ioan, starețul mănăstirii Cataron, 27 aprilie, Cuviosul Nichita, starețul mănăstirii Medichion, 3 aprilie, Cuviosul Petru din Atroa, 13 septembrie, Sfântul Teodor Scrisul, 27 decembrie și Teofan Scrisul, 11 octombrie, și mulți alți cuvioși și mărturisitori, întâiul între mărturisitori și conducători duhovnicesc prin teorie și practică al perioadei a doua Iconomahiei a fost cuviosul Teodor Studitul, starețul mănăstirii Studion. Din mănăstirea Studion, sfinții care au luptat cu această perioadă și s-au împotrivit patriarhilor și împăraților, zice, a fost, în afară de cuviosul Teodor, cuviosul Platon, 4 aprilie, Sfântul Iosif, arhiepiscopul Tesalonicului, fratele cuviosul Teodor, în 14 iulie, cuviosul Nicolae Studitul, 4 februarie, cuviosul Navcratie Studitul, 18 aprilie, cuviosul Tadeu Studitul, 29 decembrie. Ca să arătăm că toți acești sfinți și mărturisitori și mulți alții nu au combătut pur și simplu erezia iconomahă, ci s-au delimitat bisericește de patriarhi și episcopi eretici. Vom prezenta un episod din viața cuviosului Nichita, starețul mănăstirii Medichion, împăratul Leon Armeanul, 813-820, când a revigorat iconomahia și a întărit-o sinodal ca dreaptă credința bisericii, l-a exilat pe Sfântul Nichifor, patriarhul Constantinopolului, și tot sinodal l-a instalat pe iconomahul Teodot, 814-820. Apoi a chinuit și i-a surghiunit pe toți episcopii și stareții care nu acceptaseră iconomahia și împrătășirea cu patriarhul Teodot.
Când a văzut însă că în acest fel nu avea nimic de câștigat, și-a schimbat părerea și s-a gândit să se păcălească pe părinți, ca să aibă părtășire cu patriarhul. În acest scop a încredințat problema învățatului știincesului său secretar și sfenic Ioan, zis gramaticul și poreclet ghicitorul, care va deveni ulterior ultimul patriarh iconoclast al Constantinopolului, 837-842. Restul povestirii și modul în care i-a amăgit pe părinți și pe cuviosul Nichita le redăm din cartea Sfinții din Olimpus Bitiniei. Când împăratul Leon Armeanul s-a încredințat că sunt cu toți gata să moară decât să trădeze adevărul și că nici Sinilia, nici felul blând nu ajuta nimic, a căutat să izbutească prin viclenie și fățărnicie de această dată, până și Sfântul Nichita a fost păcălit. Leon le-a trimis ca și fiecărui stare să împarte pe sfenicul de taină al patriarhului uzurpator, pe scusitul Ioan ghicitorul în Ligiane. Acestea arăta cuviosului Nichita că împotrivirea monahilor era fără rost, fiindcă se întemeiea pe o neînțelegere, că spunea: patriarhul nostru cinstește icoanele, dar nu le adoră. Veniți în paraclisul său, veți găsi acolo icoane și veți vedea și voi că le cinstește și le veți cinsti, și voi împreună cu el veți auzi explicațiile lui și veți fi mulțumiți. Astfel se va întoarce între noi pacea. Prin această strădanie veți fi pe placul împăratului și nu veți avea nicio obligație față de el. Nu dorește de la voi decât semnul acesta în păcării, ca să vă întoarceți cu toții slobozi în mănăstirile voastre. Sfântul Nichita s-a împotrivit mult, însă ceilalți arhimandriți, obosiți de lunga întemnițare, îl asigurau că nu li se cerea nimic împotriva credinței și că nu exista nimic rău în acest pas al simplei împăcării. În cel din urmă, Sfântul a cedat. Existau într-adevăr icoane în paraclisul patriarhul mincinos, unde toți le-au sărutat, apoi au sfârșit Sfânta Liturghie în care s-a împărtășit. După acest fapt le-au dat libertate și s-au întors la mănăstirile lor. Sfântul Nichita însă nu s-a grăbit să se întoarcă la Midichion, gândindu-se la neplăcuta impresie pe care ar fi stârnit-o în popor această împărtășire cu ereticii, și a simțit conștiința chinâtă de remușcări. A început să gândi să se retragă într-un loc sălbatic, departe de oameni, ca să-și petreacă acolo în pocăință restul zilelor. Cu acestea ne-a pornit spre Proconixos, Marmara, dar înainte de a ajunge acolo și-a schimbat gândul. Greșeala spuse, îmi trebuia îndreptat, acolo nu s-a făcut. Și-a schimbat drumul și s-a întors la Bizanț și între una din piețe, lovind șpieltul, își mărtuțea greșeala, că ei nu se pentru lașitatea lui și osândindu-se singur, ca și călcător de rege. Împăratul l-a chemat și l-a întrebat de ce nu s-a întors la mănăstirea lui acum, când este liber. A aflat, răspunde Sfântul, că dezaprob toate câte am făcut din dorința lașă de a fi pe placul oamenilor. Puteți să-mi faceți ce vreți, nu veți îndepleca niciodată să-mi schimb părerea. Cuvântul Nichita a intrat iarăși în camara închisorii, apoi a fost exilat pe insula Sfintei Glicheria, în Acrita. La această vie povestire vom adăuga un fragment grăitor din viața Sfântului Nichita, aflat în Sinaxarul Mare, despre felul cum s-a lăsat înșelat. Iese, deci, din mănăstire, cel blând și fără de răutate, dar cu râvnă, se duce împreună cu părinții către Teodot, unde săvârșindu-se slujba sfântă, a fost pus înainte sfintele din care nu se putea împărtăși cineva, dacă nu zicea împreună cu Teodot cuvintele: celor ce nu se închină icoanele lui Hristos, anatema. Acestea astfel făcându-se au fost roboziți din închisori și s-au întors fiecare în mănăstirea lui. Însă nu și cel care a izbutit să biruiască după crezuta înfrângere, cu viețul Nichita, căci acesta nu s-a întors la mănăstirea sa. Să ne minunăm dacă după toată această povestire de mărturisirea credincioșului Nichita și să comparăm cu vremea noastră, cu toate că în biserica unde a intrat erau icoanele la care s-au închinat, cu toate spuneau tare, înainte de a se împărtăși: celor ce nu se închină icoanele lui Hristos, anatema. Cu toate că în cele din urmă a fost lăsat liber, Sfântul prin această părtășire bisericească a considerat că trădase credința și în acest motiv nu se mai întors niciodată ca stare de mănăstirea lui, ci l-au adus după mărturisirea și moartea mucenicească
călugării săi. Această amăgire a stareților a fost greu osândită de Sfântul Teodor Studitul în epistolele sale, după cum a fost lăudată și îndreptarea printr-o nouă luptă și mărturisirea cuvios Nichita într-o scrisoare către Ignatia, episcopul Militului. Cuviosul Teodor spune despre Sfântul Nichita: de bună seamă că ai aflat cât și cât de mari au fost cei care pentru păcatele mele au alunecat, pe care ce lacrimă nu-i va plânge, și despre Michiotul întemnițat, unul dintre cei împreună cu Iosif, cum de dragul economia păcătuit lui Hristos. Această înțeleptule este lucru nepotrivit foarte și nepiduit, căci dacă săvârșește cineva răul și masca binele, face păcat îndoit, fiindcă lucrează ceea ce nu este bun și folosește ca perdea numele binelui. Spune Dumnezeescul Vasile, așa și acela, pe lângă propria cădere, și-a făcut alunecare și mult în afară de faptul că Michiotul, cunoscându-și înfrângerea și alunecarea, a mărturisit-o și foarte stăcăit, precum aflat am, și de aceea s-a dus fugat, lăsând în urmă o măreață pilde de pocăință și folos duhovnicesc ucenicilor săi și celor cu bună cugetare. Cuvântul Teodor consideră, deci, amăgirea Sfântului Nichita o cădere de la credință și de aceea pocăința sa a fost măreața pilde de pocăință. Din toate acestea vedem că părtășirea bisericească cu ereticii, care activa în biserică, constituia pentru părinți o cădere mare și trădare a credinței.